Bună ziua și bine v-am găsit la Minecraft. Mă rog, pe canalul meu, pentru că asta am vrut eu să fac gen introducere. Eu sunt Dobre Cătălin Sebastian, am 12 ani și să vă zic cum o să fie cu postările. Din când în când postez Minecraft, dar o să mai postez și alte feluri de jocuri. Alt fel de joc, cum ar fi zilele astea probabil o să încep cu Wrestling Revolution, cu Gangster Vega și din astea. Asta va fi cam în aprilie. Ok? Și din când în când probabil spuneți-mi dacă vreți vlog sau ceva de genul și o să mă gândesc. Și scrieți-mi în comentarii, vă rog, ce fel de clipuri mai vreți să fac. Că am făcut acel videoclip cu hitul lui Carla's Dreams, care nu mulți v-ați uitat. Și, mă rog. Păi eu am fost Cătălin și ne vedem data viitoare. Probabil la o mapă de survival. Ciao!